Hei, bine v-am regăsit! Astăzi am pentru voi un tutorial de machiaj. Get ready with me, mai degrabă. Este vorba de unul din machiajele pe care eu le port cel mai des la muncă sau când ies undeva în timpul zilei și nu am prea mult timp la dispoziție. Dacă doriți să aveți cum puteți să realizați acest machiaj, o să vă rog să urmăriți în continuare. O să încep cu pregătirea tenului, cu acești spray de la Urban Decay. După care o să-l pulverizez și pe Beauty Blender. Și îl aplic fix în zona asta, aici, unde nu pătrunde de obicei spray-ul. Voi continua cu Nivea Men After Shave pe restul feței. La fond de ten. Acum voi continua cu Naked Skin Concealer de la Urban Decay. Cu pudra Rimmel Match Perfection. Apoi o să iau pe importul de la MAC, înalța soft ochră și aplic pe pleoape. Acum, din paleta Urban Decay Naked Basic 2, o să iau această nuanță și o voi aplica în pliul pleoapei. Este practic nuanța mea de tranziție. Apoi voi continua cu următoarea nuanță și încep din colțul exterior și mă duc ușor spre interior. Schimb pensula. Da, foloseam o pensulă de blending de la Zoeva 221, Soft Crease se numește, arată cam așa, dar acum voi folosi MAC 217, ok? Ca să amestec mai bine culorile. Voi folosi acest teoretic un iluminator de la Colourpop, este nuanța Wisp, se numește Super Shock Cheek. Eu o să-l folosesc pe pleoapă, o să-l aplic cu ajutorul unui pensul de la Zoeva 237, se numește Shader.
Apoi voi lua această pensulă în numărul 231, Petit Cris, de la Zoeva, împreună cu acest fard de la MAC, nuanța Expresso, așa. O să mai accentuez puțin colțul exterior. Revin cu pensula de la Zoeva 221 și amestec. Apoi, ca să pot termina cu partea de jos a ochilor, o să elimin surplusul de pudră cu ajutorul acestei pensule de la Real Techniques. Voi lua fardul de la MAC și îl aplic pe plapa inferioară. Mă duc puțin și în colțul exterior și accentuez puțin mai mult. Acum voi continua cu gel liner-ul de la Inglot. Este 977 negru. Pentru tuș voi folosi o pensulă de la Real Techniques, numărul 22. O să folosesc Brow Wiz de la Anastasia în nuanța Top. Pentru început o să împeri sprâncenele. Și cu această pensulă de la Zoeva în numărul 322, e pentru desprâncene. Și cu acest fard voi accentua doar colțul exterior. Ok, am terminat și cu sprâncenele, urmează să conturez fața și pentru conturarea feței voi folosi acest fard de la NYX împreună cu această pensulă de la Zoeva 105. Fardul de la NYX este în nuanța Top, am uitat specific. Ce îmi place foarte mult la pensula asta este că e atât de mică încât îmi pot contura și obrajii, dar și părțile laterale ale nasului. Acest ruj de la Gerard Cosmetics este un ruj mat, cu finish mat, se numește Hydra Matte, nuanța Iced Mocha.
cum să conturez buzele cu acest creion de la 17, Long Stay Lip Shaper, nuanța 14. Apoi, dacă mi se pare că am greșit sau am trecut puțin peste cum e aici, o să iau un corector și această pensulă de corector de la Zoeva 233. Era să uit să aplic rimelul. Zilele în care am mai mult timp, poate mai aplic și o pereche de gene false și cam atât. E genul meu de lucru pe care îl port cel mai des. Uneori mai schimb nuanțele, nu știu, poate merg pe un burgundi sau dacă mă grăbesc foarte tare, nu mai folosesc tuș. Dar cam asta ar fi. Sper că v-a plăcut! Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați like și subscribe și vă mai aștept pe canalul meu. Bye! Dacă doriți să aflați cum puteți realiza acest machiaj... Ok!